Ministerul Agriculturii lansează primul apel de depunere a cererilor pentru subvenționarea etapizată a proiectelor investiționale pentru fermieri. Apelul va fi deschis până la data de 14 decembrie 2023. Valoarea subvenției acordate unui solicitant nu va depăși 15 milioane de lei, iar pentru grupurile de producători agricoli sau cooperativele de întreprinzători, suma va fi de până la 25 de milioane de lei. Cererile pot fi depuse inclusiv în cazul unor proiecte de producere a energiei verzi și a celor implementate în sectoarele vitivinicol și zootehnic.